Senatorul USR Raul Trifan spune despre comasarea alegerilor că este doar o mascare a realității. Acesta vede PNL-ul un partid mort, care nu mai are susținere în societate după ce și-a trădat votanții, iar alături de PSD vor să păcălească din nou românii. Acesta a vorbit și despre Alianța Dreapta Unită, formată din USR, PMP și Forța Dreptei. Vom moderniza România și vom investi în viitor, în școli și în spitale, în copiii noștri și vom demonta sistemul injust de privilegii construit de PSD și PNL. Cu ajutorul vostru vom îndepărta pacostea roșie-galbenă de la guvernare. Pe 9 iunie facem împreună primul pas, a precizat senatorul Trifan.